Viorel Corban m-am implicat foarte mult în cultura rămiciană și am sprijinit foarte mult tinerii care au dat cu talent și care au avut nevoie să iasă din oraș pentru a demonstra în alte localități ocupația deosebită culturală sau sportivă în care s-au angrenat. Revoluția culturală o voi face la Râmnicu Sărat urgent, pentru că m-am gândit foarte mult la acest lucru. Casa de Cultură ar trebui să funcționeze la o capacitate maximă, adică să nu fie săptămână să nu avem un eveniment cultural. Săptămâna trecută am făcut lansarea de primei monografii a Râmnicului Sărat și a fost sponsorizată în totalitate de mine, pentru că, iată, m-am dus și m-a menționat acest lucru, m-am dus în Arezzo să fac un parteneriat cu primăria de acolo și m-am dus cu o broșură scoasă la muzeu, am și fotografie și mi s-a dat o monografie a localității Arezzo foarte vagă. Și eu m-am dus cu o monografie doar în imagini de 25-30 de pagini. Și am spus, nu se poate. Domnul Marafet, care a lucrat la această monografie, împreună cu un domn de la Buzău, scuze că nu-i rețin numele, au muncit zeci de ani pentru această monografie și vreau să vă spun că m-am implicat în cultură și mă voi implica și după ce voi veni primar. Prin ce anume? Voi încerca să creăm cât mai multe pentru cât mai multe domenii în Casa de Cultură. Dans modern pentru copiii noștri, să activăm tot ceea ce înseamnă frumosul pentru copiii noștri și chiar dorim, eu doresc, dacă și cred că voi reuși, să aducem lunar un teatru pentru bătrânii pensionari care s-ar bucura să vadă o piesă de teatru la Râmnicu Sărat. În afară de asta, am în vedere, știți că Valeriu Sterian este un nume și reprezintă un nume în muzica folk și pentru Râmnicu Sărat este reprezentativ. Aș vrea să facem anual acest un festival Valeriu Sterian și plus de asta la Casa de Cultură ar trebui să fie deschisă tot timpul. Acolo aș vrea să facem un centru de tineret pentru tineri și un club al pensionarilor unde să se întâlnească, să discute, să poată să citească un ziar, pentru că poate nu orice pensionar poate citi ziar. Și avem niște proiecte pentru Casa de Cultură mult mai ample. Creșterea economică vă garantez, și așa cum am spus, îmi dau demisia în noiembrie 2010, că o vom face în mod rapid prin aducerea de investitori în Râmnicu Sărat. Deci prin proiectele și prin proiectele pe care le avem și prin discuțiile care le-am avut la nivel central, atât cu Ministrul Apărării, domnul Meleșcanu, pentru a reveni cât mai urgent, a facilita cât mai urgent cererea domnului Ghinioiu, care eu cred că nu s-a ținut foarte mult de această cerere, de alte intervenții pentru a aduce unitățile militare la Râmnicu Sărat, adică la primărie. Am discutat și cu domnul Tăricianu la lansarea candidatului nostru la primăria de la Buzău. Și i-am pus problema, domnule premier, să știți că sondajele la Râmnicu Sărat spun că voi ieși primar din primul tur și aș vrea ca până în toamnă să ne ajutați ca unitățile militare, la unitățile militare să aducem investitori. Concret să răspundeți pe fiecare punct. Bun, aici cu creșterea economică o garantez. Chiar de anul acesta cu cel puțin 10-15%. Da. Iar sportul de masă l-aș ruga pe domnul consilier, are și dânsul, văd în față bugetul pe 2008, să ne spună cât a alocat domnul Constantin Ghinioiu, câți bani a alocat pentru sportul de masă pentru copiii noștri.
Deci știți că dețin împreună cu fratele un club sportiv, Clubul Onic, și avem 200 de copii pe fotbal. Am vrea să facem și alte sporturi, acolo nu s-a putut, dar eu vă garantez că voi reabilita toate terenurile de sport din Râmnicu Sărat. În cadrul stadionului voi crea un club sportiv cu terenuri de handbal, cu terenuri de basket, cu terenuri de tenis și voi aloca pentru sportul de masă foarte mulți bani, pentru că prin sport educăm copilul. Îl îndepărtăm de calculator care este, știm că este nociv, este bun într-o anumită proporție, trebuie să știi dar nu să stai 5 ore în fața calculatorului și îl vom îndepărta de asta pe stradă și a se lua de prostii. Deci sportul de masă, vă spun că pentru mine este o prioritate. Țin minte, eram copil și mă jucam mai ales în vacanță de dimineață până seara. Aveam competiții, am terminat liceul în 89, aveam competiții la nivelul orașului și la nivelul județului lunare. Deci se făcea ceva, acum nu se mai face nimic. Din ce cauză? Pentru că actuala administrație nu a dorit să investească în copiii noștri. Copilul domnului Ghiniu, știm cu toții, și l-a dus bine mersi la București, dânsul stă la Podgoria și atunci ce-l interesează copiii noștri în Râmnicu Sărat? Este păcat, domnule Constantin Ghiniu, domnule primar, că nu vă interesează copiii noștri și să ne spună domnul consilier câți bani a alocat pentru o echipă privată de volei. Avem, să știți, echipa de volei, eu sunt de acord cu ea, dar avem aici sportivi, nu trebuie să ducem cu 60.000 de euro sau adus 3 sportivi sârbi. De ce? Mulțumesc pentru răspuns, domnului Viorel Holban, și domnului Munzala. Poate să ne spună la sportul de masă, domnul Munzala. Da, domnul Munzala, răspundeți punctual la am 3 întrebări. În primul rând, aceste două cuvinte, Revoluția Culturală, mi se pare de tristă amintire. Înainte de 89 au fost țări care au aplicat, mai ales prin Asia, pe acolo, acest sistem și știți dumneavoastră ce dezastru a fost. Dar, dacă vorbim de activitatea culturală, aici se cu totul altceva. Deci am nevoie de revoluție pentru că acolo Revoluția culturală este ceva de tristă amintire. Activitatea culturală, nu a mea, a realității. Activitatea culturală se desfășoară în Râmnicu Sărat, nu știu câte școli, dar în general la Casa de Cultură. Această activitate poate fi bunătățită dacă acolo se face un program trimestrial și anual și dacă se asigură și fondurile necesare. Primăria poate asigura fondurile necesare, dar vreau să vă spun că în ultimii 2 ani de zile, toți cei care au venit pentru a realiza anumite programe la nivelul Casei de Cultură cer niște sume extraordinare de mari. În legătură, deci aici activitatea poate fi îmbunătățită și dacă edilul șef al orașului face un program acolo pe lună, pe săptămână, pe lună, pe trimestru, pe semestru și pe an. În legătură cu creșterea economică. Creșterea economică depinde de cât se investește în sectorul economic. Dacă îmi permiteți o scurtă paranteză. Da. Cunoașteți, puteți da nume de investitori, societăți, nu știu cum să-i numesc, care au venit la Casa de Cultură și au fost prețuri prea mari? Formații de muzică ușoară, de fel, muzică rock, au venit au cerut sume foarte mari. De exemplu, și când au venit formații și persoane fizice care au cerut... Dar au cerut activitate permanentă? Nu permanentă. Pentru ca să aibă o activitate permanentă, nu prevede trebuie modificat statul de funcțiuni ca să fie angajat acolo cu activitate permanentă. Deocamdată la Casa de Cultură nu prevede așa, statul de funcțiuni nu prevede așa ceva. În legătură cu creșterea economică, v-am spus, totul depinde de cât se investește. Dacă se investește, este și creșterea economică, dar investiția trebuie să fie în 2 domenii, în domeniul producției și în domeniul serviciilor. În domeniul comerțului se investește, chiar dacă se investește, locuri de muncă se creează foarte puține și oamenii sunt plătiți mai slab. Cu sportul la Râmnicu Sărat. La cadrul primăriei Râmnicu Sărat funcționează un club sportiv municipal cu 2 activități, fotbal și volei. Pentru anul 2008
s-a prevăzut un buget de 12 miliarde 500 de milioane, dintre care cheltuieli de personal 6 miliarde, cheltuieli materiale 1 miliard, dintre care la volei și la fotbal, parcă așa e, zic în lei noi, 2 milioane de lei noi la fotbal și 1,5 milioane la volei. Este adevărat că s-a investit în acest sport în volei, mi se pare cam nerentabil și anormal, pentru că această echipă de volei, într-un campionat întreg, nu știu dacă a câștigat 2-3 meciuri. Ați răspuns celor 3 întrebări, gata? Gata, am răspuns. Gata, că este și domnul Florian răbdător. Prima întrebare, într-adevăr, eu așa am perceput, cum apreciez situația culturală la Râmnicu Sărat. Cunosc că zbaterea celor care țin în viață actul de cultură în Râmnicu Sărat. Știu că se confruntă cu, și sunt, nu vreau să dau nume, dar se cunosc sunt nu foarte mulți, și se confruntă cu foarte multe, vedeți, din punct de vedere financiar, dar nu cer mult ca sume. Și cunosc că am participat și chiar după posibilitățile mele, să știți, nu e o laudă, nu vreau să dau ca exemplu. Am susținut și o lansare de carte. O mică lansare de carte la Casa de Cultură anul trecut. Cunosc cu ce se confruntă cei care mențin în viața actul de cultură. Sunt mai multe aspecte la Râmnicu Sărat. Sprijinul major trebuie realizat de administrație. Iar eu voi susține orice proiect care prevede un act de cultură. Și aș vrea să dau un exemplu pe care și mie mi-a lăsat un gust amar. La începutul anului trecut, în sfârșit, cu un an de zile, cel puțin un an de zile în urmă, un grup de inițiativă, deci o asociație din Râmnicu Sărat, a venit în Consiliul Local cu un proiect care prevedea realizarea unei trupe de teatru la Râmnicu Sărat. Și nu cerea o sumă foarte mare. Poate părea mare pentru unii, dar în condițiile în care s-au plătit sume pentru anumite spectacole în Râmnicu Sărat, după părerea mea, nu era de refuzat în Consiliul Local. Așa cum am spus, acel proiect prevedea realizarea unei trupe de teatru prin susținerea cu o subvenție, cu o cotă de participare a administrației locale, în jur de 200 și ceva de milioane de lei. Și a fost refuzat. Era un act de cultură, era proiect, nu vreau să intru în detalii, nu cunosc nici în amănunt acel proiect, dar în mare era un act de cultură, înființarea unei trupe de teatru la Râmnicu Sărat și a fost stopat acel proiect. Și banii ar fi putut fi dați pentru susținerea acestui proiect și eu am rămas la fel cu un gust amar. Și spun acest lucru de ce? În condițiile în care s-au cheltuit sume mult mai mari pe alte, așa zise, acte de cultură, să spunem. Și voi sprijini, la fel, voi sprijini acest lucru pentru a realiza o trupă de teatru la Râmnicu Sărat, cu actori, chiar dacă va fi un fel de pionierat, cunosc în... Va fi costisitor acest proiect? O trupă de teatru la Râmnicu Sărat? Din ce mi-aduc aminte, acel proiect ar fi intrat pe autofinanțare după un an de zile. Poate mă înșel, dar cei care probabil că l-au și îl vor pune în practică sau vor veni cu el în următoarea perioadă. Pentru această susținere de a demara. Sunt bani, într-adevăr, nu îi avem, nu-i găsim pe stradă să putem să promovăm, dar administrația locală poate să găsească resurse, vă spun cum a găsit și pentru... Și vedeți, câte asociații de tineret, de cultură au venit în Consiliul Local și au fost sprijinite. Aici era și un moment de a da un exemplu și a da să constituie un început. Și nu s-a realizat. A fost o singură asociație care a fost sprijinită cu sume mici, pentru pom de iarnă și... Bun. A doua problemă, creșterea economică. La Râmnicu Sărat, așa cum cunoaștem, din punct de vedere economic, Râmnicul este susținut de micii întreprinzători și comercianți de Râmnicu Sărat și de cei care și-au o secție de confecție și numai ei știu cât se zbat pentru a realiza în continuare comenzi și a da de lucru doamnelor, mamelor, soților noastre care lucrează în aceste secții de confecții. Bineînțeles, va trebui revigorat. Eu voi milita și voi sprijini dezvoltarea capitalului autohton. Bineînțeles, voi fi deschis pentru atragerea investițiilor din afară. Sportul de masă. Cunoaștem cu toții, sunt copii care plătesc părinții pentru ei, pentru a putea realiza acea mică echipă de școlară, mică și să participe la turnee. La fel, anul trecut am realizat un mic turneu de mini-fotbal
în care copiii erau foarte dornici de a se manifesta, de a se trece. Sportul de masă asta prevede. Din școală, organizate cât mai multe întreceri între copii și numai așa se poate, bineînțeles, a identifica și copiii de performanță care vor putea fi susținute în continuare în... Vă mulțumim și dumneavoastră pentru răspunsuri, pentru că ne-am apropiat de final, am ajuns la partea întrebărilor. Să vă adresați întrebări între dumneavoastră. Domnul Corban. Eu vreau să pun întrebări contra candidaților mei, dar cu scuze de rigoare, o scurtă precizare vreau să fac. 30 de secunde. Pentru că dimensiunea din partea PDL-ului mai vin, am uitat de acest lucru, că aș avea ceva cu romii. Să știți că am un respect egal față de romi ca și pe față de români, că voi fi intransigent cu abuzurile care se vor petrece în Râmnicu Sărat, atât de către romi cât și de către români. Toată lumea trebuie să respecte legea la fel. Cunosc problemele romilor și voi avea grijă ca ele să nu se adâncească și mai mult. Am un consilier care vine din cartierele de romi ale orașului și voi avea același tratament pentru toți romii. Să știți că am întâlnit cu foarte mulți romi și și-au dat seama de ce fel de om sunt și nu sunt sigur că vor ține cont de diversiunile duse de domnii Ghinoiu, Busuioc și Corja. Întrebările pentru ambii contracandidați. Există, domnule Munzală, corupție în primărie? Și dacă veți ieși primar, ce veți face pentru a o eradica? La fel și pentru dumneavoastră, dacă există corupție în primărie, ce veți face pentru a o eradica? Domnul Munzală. Imediat. Hai să răspund eu cu Răspunde. Nu pot să spun 100% că există, dacă nu ai documente doveditoare. Există instituții abilitate, corupția trebuie dovedită. Să facem afirmații fără susținere nu pot acum, dar știm cu toții că cetățenii întâmpină foarte multe greutăți. Unii susțin că li s-a cerut o anumită sumă de bani pentru a fi facilitată o anumită problemă. Astea sunt zvonuri. Deci eu vorbesc din zvon, din vorbe fără acoperire la acest moment. În momentul în care voi ajunge în primărie și voi identifica un act de corupție și un singular, dacă va fi, nu va trebui închis ochii la nicio problemă care încalcă legislația și locală, dar bineînțeles legislația. Corupția este o infracțiune, iar nicio infracțiune nu trebuie acoperită sau astupată într-un fel. Că e vorba de o persoană sau că e vorba de o... Am înțeles cum veți proceda dumneavoastră. Domnul Munzală, cum veți proceda? Dar foarte rapid, vă rog. Pentru ce să procedez? Trebuie să răspund la prima întrebare. Una singură vi s-a adresat. Da, una singură. Prima a fost, nu, o întrebare cu două răspunsuri. Dacă există corupție în primărie. Dacă da, nu am dovezi. Dacă nu pot justifica. Dați-mi voie să nu se termin. Dacă nu pot justifica. Și într-o zi există organe ale statului care trebuie să o ocupe de așa ceva și în cazul când voi fi primar, le voi sprijini încât să această activitate, dacă există, în primărie să dispară. Eu am de gând, în cazul în care cetățenii mă vor vota și voi ajunge primar, ca să, în primărie, să fac altă organigramă, să fac alt regulament de ordine interioară, să fac alt program pentru primăria Râmnicu Sărat, astfel încât cetățenii să vină la primărie cu inima deschisă și să nu fie stresați de funcționare, cum de multe ori se mai întâmplă și am înțeles cum s-au lucrurile la dumneavoastră. Rapid, întrebările pentru contracandidați. Dacă am întrebat pe domnul Munzală, mereu vă vorbiți domnul Florian, așa o să faceți și când ești primar? Lăsați-l pe domnul Munzală, că e rândul domnului sale. Pentru a munde la fel, care sunt principalele instituții europene cu putere de decizie, deoarece aici s-a vorbit foarte mult de instituții europene, de fonduri europene, deci care sunt principalele instituții europene cu putere de decizie? Cine răspunde? Domnul Florian. Vă mai grăbiți? Ia spune. Să le identificăm.
durează, ca să știm dacă ne luăm la revedere de la telespectatori. Cu putere de decizie, sper să nu mă înșel, Consiliul, și dau un singur exemplu, Consiliul Europei. Dacă domnul Zală are datele exacte, poate să spună dacă am... Are sau nu dreptate domnul Unzală? Am întrebat care sunt, cu care este. E vorba de mai multe. Eu v-am dat decât una, domnul Zală, ca să nu intru într-o greșeală, știți cum. Sunt mai multe organisme și asemănări diferite și n-aș vrea să greșesc. Domnul Holban. Sincer să fiu, nu sunt foarte pregătit pentru această întrebare. Eu, în echipa mea, am specialiști și pe integrare europeană, dar sunt sigur că una dintre instituțiile care hotărăsc la nivel european este și Consiliul Europei. Întrebarea mea. Da. Pentru ambii candidați, O să le spun care sunt. Rapid. Consiliul Europei, Comisia Europeană, Curtea Europeană de Justiție și Parlamentul European. da. 4. Întrebare. Întrebarea pentru ambii candidați, chiar dacă mai era nevoie în anul 2008, deci sub aspect electoral vorbesc, mai era nevoie în anul 2008 ca la Râmnicu Sărat să vină domnul Ion Iliescu. Dacă Mai era nevoie să vină la Râmnicu Sărat domnul Ion Iliescu. o să răspund? Da. Vă rog. Aș vrea să vă spun că aceasta este o întrebare pur politică. Problemele politice în PSD se rezolvă la sediul PSD și problemele le rezolvă membrii PSD. Venirea unui membru PSD, atât din conducerea centrală a partidului, județeană, este o problemă a noastră și nu a candidaților la primăria Râmnicu Sărat. Domnul Ion Iliescu este un membru de onoare al PSD, este o personalitate politică de prim rang în România și a venit domnul Iliescu la Râmnicu Sărat înseamnă pentru Râmnicu Sărat, cred că foarte mult pentru cetățenii acestei localități, nu numai pentru Sper să PSD. fi venit să facă o nouă revoluție în Râmnicu Sărat, o revoluție... Întrebarea pentru domnul Holban. Există evoluție în primărie și dacă da, ce veți face? Aceeași întrebare, să se întorc, poate domnul Holban are... Dacă există corupție. Există corupție în Dar primărie. văzut domnul să răspundă la întrebare și la ajutat, da? Ați făcut alianță, gata, vă dau de fapt. Alianța este PC-PSD, dacă știați, după alegerile locale. Deci și-au dat mâna. Îmi pare bine că acum se contrează, pentru că ne contrăm cele două generații și avem nevoie de ca oamenii să vadă și să aleagă pe cel mai bun. Și cred că va alege generația tânără. Da. Există oameni cu corupție în primărie. Oamenilor le este frică să spună. Am cazuri pe care pot să le aduc în față. Am discutat cu oamenii și vor să spună că au fost pentru... Mă rog eu mult de corupție. Dați-ne un exemplu, nu scurt. Dați-ne un exemplu, cazuri concrete. Cazul concret de corupție în primărie este că domnul Vasilescu este cel de la încasării taxe și impozite, este cercetat de către Poliția Economică la ora aceasta. Știu sigur că domnul Ghinioiu a intervenit în perioada asta să nu se știe despre acest lucru. Dar ce a făcut acest domn? Vă spun ce a făcut acest domn. Domnul consilier știe mai bine. Nu știu de ce n-ați răspuns. Nu știu. Da. Vasilescu de la Cantina Săracilor? Nu de la Cantina Săracilor. Da? Vasilescu de la imputație și impozite. Nu-l cunosc. Serios nu-l cunosc. Da. Ce a făcut acest domn? Pentru că am fost chemat și eu cu acte, au fost chemate multe societăți de Râmnicu Sărat și chiar persoane fizice, pentru că ce se întâmpla? Mergea omul să plătească impozit 500.000 vechi, dau un exemplu, tăia prin chitanța albastră prima care o dădea omul de 500.000 și pe cealaltă o tăia, partea roșie o tăia de 50.000. Deci 450.000 deodată și băga în buzunar. A fost descoperit acum vreo 2 săptămâni. Văd că se mușamalizează această situație. Am înțeles că domnul Ghinioiu a
făcut în așa fel încât să nu se știe foarte mult. Cred că nici poliția nu are dreptul să spună până nu se fac cercetările. Și asta este un caz concret. Aici nu poate fi vorba de un fel de corupție. Dar e un fel de... Asta este un furt. Dacă se dovedește acest lucru. Este un furt, dar eu mă întreb așa. Oare după acest furt nu se va, la o cercetare mai amănunțită, nu se vor găsi și alți implicați? Că este imposibil ca domnul Vasilescu să a făcut singur acest lucru. Asta nu face de o săptămână, de două. Face de foarte mult timp. Și ce veți face ca să eliminați corupția, dacă într-adevăr există corupție în primăria Râmnicu Sărată? Dar rapid. Așa cum am făcut și în firma mea, acolo unde am auzit că sunt furați sau procedează altfel decât trebuie, decât sunt regulile în firmă, am dat momeală și i-am prins. Așa și aici, în primărie, vă spun că vom pune ordine din prima zi, vom deschide porțile primăriei ca toți cetățeanul să aibă intrare, să aibă acces, nu cerându-li se pentru o casă socială 1000 de euro, 500 de euro. Voi scrie pe bani listă și voi face în multe cazuri în scenarii pentru a eradica această corupție din primărie. Mulțumesc celor trei invitați ai mei din această seară, domnul Alexandru Mânzară, candidatul din partea Partidului Social Democrat, domnul Viorel Horban, candidatul din partea Partidului Național Liberal și domnul Nicolae Florian, candidatul din partea Partidului Conservator. Florian Ogălan, o altă emisiune, alți candidați, alte proiecte mâine seară începând cu ora 19. Să aveți parte de o seară plăcută în continuare.